trăim, din păcate, dar e o realitate, într-o societate unde abuzul în general este normalizat. Mi se pare normal să fim în anul 2025 părtași la bullying-ul copiilor de către profesori în școli. Mi se pare firesc. Mi se pare o modalitate firească de învățare. Mi se pare normal să fim agresați pe stradă. Violența împotriva femeilor, a copiilor, nu suscită neapărat o reacție publică generalizată de dezaprobare. Da? Tot aici se încadrează și violența împotriva animalelor. Atâta vreme cât relația cu vulnerabilitatea și cu suferința nu se schimbă, din păcate, oricât de multe campanii politici sau oricât de mult o să mergem pe partea asta informativă sau cognitivă sau rațională, nu va suplini un fel de deficit în inteligența emoțională. Aș pune un curs obligatoriu în programa școlară de inteligență emoțională, de educație emoțională. Bun venit la Vocea Evei, podcastul inspirat de o cățelușă salvată, dedicat animalelor fără glas și celor care aleg să le asculte. În episodul de astăzi vorbim despre două fețe ale aceleiași dureri, cruzimea celor care rănesc și trauma celor care încearcă să repare. Încercăm să înțelegem, alături de un psiholog, ce se întâmplă în mintea celor care provoacă suferință și cum pot supraviețui emoțional cei care încearcă să o aline. Pentru că dacă vrem să construim o lume mai bună pentru animale, trebuie întâi să înțelegem lumea oamenilor. Invitata ediției, Suzana Semeniuc, psihoterapeut. Bună ziua, Suzana, bine ai venit! Bine v-am găsit, mă bucur să fiu aici. Și noi. În ultima perioadă, noi am văzut multă suferință și oameni șocați de atrocitățile comise într-un adăpost privat. Și prima întrebare, cred că vine firesc, ce îi determină pe oameni să comită acte de cruzime împotriva animalelor sau împotriva celor mai slabi decât ei? Cumva, ultima parte a întrebării sugerează un pic și răspunsul din perspectiva psihologiei clinice. E mai curând relația pe care unii oameni o au cu suferința, de fapt. Adică, sau cu vulnerabilitatea, ca să fim mai exacti. Și motivațiile pot fi mai multe. Pentru unii oameni plăcerea de a chinui, să zicem, sau un anume sadism, dar asta se întâmplă în cazurile poate mai rare pe care le întâlnim. De multe ori poate fi un soi de dezumanizare care conduce la un fel de detașare, de nepăsare la vulnerabilitate sau la suferință. Nu este neapărat faptul că trăiesc o plăcere în a vedea chinul cuiva, ci pur și simplu nu mă impresionează sau mă detașez, mă anesteziez atât de mult sau mă dezumanizez atât de mult încât nu mă mai impresionează nimic. Și cumva e firescul emisiunii să ne gândim la frățiorii și surioarele Evei și la animăluțe în general, dar să știți că aceeași premisă o vedem și atunci când asistăm la abuzul asupra copiilor sau asupra altor ființe, dacă vreți, vulnerabile. E până la urmă relația pe care o formăm cu vulnerabilitatea și, din păcate, unii oameni fie s-au anesteziat, ca să zic așa, și atunci nepăsarea produce pe care de consecință astfel de atrocități, iar puțini dintre noi, oamenii, din păcate avem și astfel de trăsături sadice, ca să zicem așa. Dar putem vorbi despre o tipologie a acestor oameni? Sunt mânați de ceva? Sunt motivați de putere, de frică? Ai spus de indiferență, de lipsă de empatie? Empatia e un proces, să știți, în egală măsură și emoțional și rațional. Empatia nu e simpatie. Adică empatia înseamnă să poți să merg în vizită în realitatea ta și nu neapărat să mă mut acolo. Empatia se învață, de aia vă zic că nu e ceva care se întâmplă automat. E ceva care necesită educație și necesită o preocupare conștientă. Adică aleg să fiu empatic, nu mi se întâmplă pur și simplu. De obicei ce se întâmplă automat este simpatia. Rezonez cu cineva, mă proiectez în cineva sau simpatizez cu cineva care mi se pare că se aseamănă cu mine dintr-un anume punct de vedere. Empatia necesită un efort cognitiv, deci o acțiune intenționată.
E important aspectul ăsta pentru că ține și de educație. E ceva care se învață, e ceva care nu e o miză neapărat pierdută, adică nu înseamnă că dacă nu am o capacitate la un moment dat foarte dezvoltată de a empatiza, nu pot să... e ca un dat, adică nu pot lucra la aspectul ăsta. Cât privește motivația oamenilor care fie rămân nepăsători la suferință, fie o produc pur și simplu prin dezumanizare, spuneam, prin obiectificare, de fapt. Adică nu... Se uită la alte ființe exact. Ca la niște obiecte exact. Care nu au sentimente. Exact. Nu sunt deloc preocupați de consecințele emoționale asupra unei alte ființe. Adică dezumanizarea asta duce la a trata o ființă ca și cum tratezi o mașină sau un obiect și dacă s-a stricat, nu se stau să sufăr pentru asta. Și în general, haideți să zicem așa că majoritatea situațiilor vin mai mult din zona aceasta a desensibilizării, dacă vreți. Asta are și niște rădăcini sociale, cred eu, nu doar sociale și culturale în general, adică în societăți care foarte multe generații au fost deprivate de nevoi de bază, de un fel de abrutizare cumva, dar n-a fost deloc preocuparea pentru nevoi emoționale. E un proces care cumva durează și se perpetuează de la generație la generație. Pare atât de complicat. Da, explicațiile, adică nu e chiar atât de simplu, adică nu e pur și simplu să împărțim oamenii în răi și buni și sunt mai multe mecanisme care intră cumva în genul ăsta de comportament. Îmi imaginez că și mediul în care crește o persoană influențează felul în care aceasta se comportă mai departe în viața de adult, nu? Dar cât de mult contează asta? Asta e o întrebare care a chinuit generații de psihiatri și psihologi și de geneticieni. Cât de mult n-aș putea să vă spun, dar semnificativ și mult. În sensul că e modul în care ne comportăm în anumite situații este determinat de natură, de genetică, de mediu și de combinația dintre cele două. Adică nu neapărat luate separat, cât una care care angrenează alte mecanisme în cealaltă și invers. Da? Înțeleg că un copil, o persoană crescută într-o familie violentă, o persoană care a fost privată de iubire, poate să dezvolte acest tip de comportament, nu? De nepăsare în fața suferinții și chiar poate să provoace suferință. Da, precursorul, haideți să spunem așa, acestor comportamente agresive față de animale sau față de ființe, să știți că de multe ori persoanele care au acte de cruzime față de animale le au și față de alte ființe umane, adică, dar nu e o surpriză, e chiar dacă vreți, și un semn de diagnostic uneori, la vârste fragede, adică un prognostic, ca să zicem așa, pentru tulburări de personalitate mai târziu. Dar ce m-ați întrebat, dacă un copil care crește într-o astfel de familie învață practic, gândiți-vă așa că creierul nostru funcționează pe bază de scheme cognitive. Și dacă eu trăiesc într-o familie în care, pe de-o parte, nu există atenție spre emoții, deci există multă deprivare emoțională, ce înseamnă asta? Înseamnă că odată nimeni nu înțelege, nu e preocupat de ce simt eu, ca și copil, nu-i pasă nimănui de ce simt și cumva sunt lăsat singur cu toată suferința și toate emoțiile. Și ca să pot să mă adaptez la deprivarea asta, poate apărea ca mecanism această formă de detașare, cum vă spuneam, sau de dezumanizare, sau de nu sunt, mi se pare nefiresc, mi se pare, în primul rând, provoacă foarte multă suferință dacă copilul nu ar avea acest mecanism de detașare, dar pe lângă asta este și un model, emoțiile nu contează, vulnerabilitatea eventual este văzută ca pe un soi de defect, ca pe o rușine, iar de partea cealaltă, dacă la asta mai adaug și violență, practic normalizez abuzul, îl transform într-un, teoretic, iubirea înseamnă abuz și există dacă vreți, o suprapunere între conceptele astea.
Și atunci, normalizând abuzul, firește că e și ăsta un model. Plus că copiii abuzați în general sunt și au și foarte multă furie, ca să zicem așa. Da, și atunci această furie poate fi, ca să zic așa, trăită și prin alte acte de agresiune față de alții mai târziu. Sau Care nu se pot apăra. Care nu se pot apăra, da, firește. Avem câteva întrebări de la cei care urmăresc podcastul nostru. Și cred că pe jumătate ați răspuns la această întrebare. Cum s-a ajuns ca această cruzime împotriva animalelor și nu numai să fie normalizată în România? Am să revin la partea social-culturală, ca să zic așa. Trăim din păcate, dar e o realitate, într-o societate unde abuzul în general este normalizat. Ni se pare normal să fim în anul 2025 părtași la bullying-ul copiilor de către profesori în școli. Mi se pare firesc. Ni se pare o modalitate firească de învățare. Ni se pare normal să fim agresați pe stradă. Violența împotriva femeilor, a copiilor, dar nu suscită neapărat o reacție publică generalizată de dezaprobare. Da? Tot aici se încadrează și violența împotriva animalelor. Deci tot la acest capitol, practic, prin normalizarea abuzului, de aia spuneam că, într-un fel, relația, atâta vreme cât relația cu vulnerabilitatea și cu suferința nu se schimbă, din păcate, oricât de multe campanii politici sau oricât de mult o să mergem pe partea asta informativă sau cognitivă sau rațională, nu va suplini un fel de deficit în inteligența emoțională. Asta înseamnă că trebuie să ne schimbăm noi ca societate pentru a schimba rând pe rând fiecare individ a acestei societăți, nu? Asta înseamnă că ar fi bine ca fiecare dintre noi să se gândească că putem să ne propunem să fim un exemplu, dacă vreți, de înțelegere emoțională, de toleranță pentru cei cu care interacționăm. Și da, e un proces de durată, într-adevăr, și cred că pornește mult de la investi în educația sau în miza pe educație emoțională din generațiile de copii. Adică din generații mici, ca să zic. Dacă mă întrebați pe mine, dacă ați fi, știți că era întrebarea ce ați face dacă ați fi președinte pentru o zi. Aș pune un curs obligatoriu în programa școlară de inteligență emoțională, de educație emoțională. Cred că asta este și răspunsul la următoarea întrebare. Ne-a scris o doamnă: noi oamenii suntem cruzi, nepăsători și deloc toleranți. Cum am putea să îndreptăm aceste lucruri? Sau unii oameni sunt cruzi, toleranți. Haideți să zicem așa, deloc toleranți. Avem posibilitatea de la natură să fim și cruzi și intoleranți. Adică, din perspectivă biologică, putem să fim toate aceste lucruri și tot din perspectivă biologică avem și posibilitatea să alegem să nu fim. E o alegere, adică faptul că eu pot să rănesc un animal, pot să jignesc un om, pot să provoc suferință, am această capacitate. Faptul că nu o fac e o alegere care ține mai curând de valori. Nu e vorba de capacitatea de a putea sau a nu putea să faci ceva. Ne mai scrie o doamnă, cred că e și o problemă de educație, pe lângă cea a lipsei empatiei, a egoismului și a indiferenței. Cum să ajungă să simtă durerea animalelor și durerea noastră a salvatorilor și cei fără suflet? Putem să le spunem fără suflet? Acum e o discuție filozofică, depinde ce înțelegeți prin suflet. Haideți să zicem așa, din perspectiva psihologului clinician, v-aș spune că ce înțeleg eu din ce spuneți dumneavoastră sau ce vreți să spuneți și mă corectați dacă am înțeles greșit, este, haideți să spunem așa, un prag de sensibilitate foarte scăzut la suferința altcuiva. Și întrebarea era cum putem să îi facem să
Adevărul este că nu putem să facem, n-ar fi corect să spunem că putem să facem pe cineva să simtă ce vrem noi. De ce? Pentru că oamenii interpretează realitatea într-un anume fel în funcție de experiențele lor și de propriile scheme cognitive, iar în funcție de cum procesează aceste informații din realitate, vor simți niște emoții și în funcție de acele emoții sau de lipsa lor, vor avea niște comportamente. Prin urmare, noi nu putem influența direct modul în care simte cineva, la fel cum nu putem influența modul în care zboară un avion deasupra New Yorkului în momentul de față. Nu suntem noi la comandă. Dar ce putem să facem? Putem poate să creăm o cale de a înțelege care este modalitatea în care realitatea acelei persoane sau cum arată realitatea acelei persoane și să găsim un mod de a intra în realitatea persoanei respective, adică prin empatia noastră. Vă spuneam la început că empatia nu înseamnă neapărat că trebuie să simt ca tine, adică să simt în sensul de la aceeași intensitate sau să simt de ca și cum mi se întâmplă mie. Înseamnă să simt suficient cât să înțeleg cum se simte la tine în realitate și empatia nici nu înseamnă măcar să fiu de acord cu tine. Mulți oameni au această senzație sau această credință că empatia înseamnă că ești de acord cu cineva, că ești empatic cu un terorist sau dacă ești empatic cu cineva care chinuie animalele, presupune automat că ești de acord cu ceea ce face. Nu asta înseamnă empatie. Empatia înseamnă calea prin care încerc să înțeleg cum anume funcționează mintea ta ca să pot să înțeleg ce stă la baza comportamentului tău și abia după aia pot să-mi propun îți propun o altă variantă de a procesa informația și dacă vei fi dispus să mă primești în vizită la tine în realitate, e posibil să apară o mică schimbare care să genereze o altă trăire emoțională. Deci cam ăsta ar fi procesul din spate, care va modifica un comportament. Răspunsul scurt ar fi prin empatie. Condiția ar fi ca și persoana către care mergem și pe care vrem să o înțelegem, vrea să ne lase să o înțelegem. E o disponibilitate. Vă spuneam, e ca și cum ai merge în vizită la cineva, dar când mergi la el acasă, mergi în realitatea lui și asta nu poate fi făcută cu forța, pentru că ar presupune să fim la rândul nostru agresivi, adică a agresa pe cineva presupune să-ți trec niște limite fără voia ta. Ne întreabă o altă doamnă cum pot doctorii veterinari să împartă moarte. Se referă la cei medici care omoară animale în adăposturi private, dar le omoară cu cruzime. Deci cum pot să împartă moarte când ei au studiat pentru a apăra viața? Aici, cum să vă zic, noi presupunem că au studiat pentru a, cum a formulat doamna, pentru a apăra viața. Adevărul este că nu știm care este motivul pentru care au studiat și cumva dacă anumite structuri de personalitate, ca să zic așa, sau anumite mai rigide, dar dacă ne structurăm ca personalitate destul de rigizi și pe un mod în care considerăm că lupta este întotdeauna cea mai bună metodă de apărare și practic ne permanentizăm modalitatea asta de relaționare, dacă vreți, și cu oamenii și cu animalele, da? Ce se întâmplă este că vom căuta medii propice în care modalitatea asta de apărare să fie cea mai de succes. Iar mediile propice sunt în general medii vulnerabile. Ce înseamnă asta? Înseamnă că voi căuta profesii. Nu e chiar întâmplător cum ne alegem profesiile. Voi căuta profesii unde ideea de a putea decide, de a controla, de a domina, deci practic de a pune în act astfel de comportamente are mai multe șanse de reușită, adică fix în mediile profesionale unde posibilitatea de a mi se pune limită este destul de mică, da? Și atunci mă duc spre profesii care presupun un anume o anume distanță cumva, o anume parte de dominare, o relație inegală, dacă vreți, da? Mă duc în profesii care presupun egalitate, mă duc în profesii unde cineva vine de pe poziție de vulnerabilitate.
Și medicina veterinară în special, dar medicina în general, este o profesie care presupune, o relație în care pacientul nu este pe aceeași, nu e o relație de egalitate. La fel cum nu e profesorul cu studentul sau cu elevul, cum nu e, sunt relații cumva inegale, părintele cu copilul și așa mai departe. Și voi fi atras asta vreau să vă zic, de profesii care presupun dominare sau o poziție de putere sau de control. Așa încât e o posibilă explicație pentru care, dacă vom găsi în astfel de profesii și persoane cu astfel de manifestări comportamentale. Sunt oameni, mi se spune aici, care calcă peste cadavre și fac bani din suferința animalelor. Mie mi-este greu să înțeleg pe acei oameni, pentru că eu nu sunt așa. Și multor dintre cei care iubesc animalele le este greu să înțeleagă cum cineva poate să facă bani din suferință. Anestezindu-se emoțional și tratând victimele ca pe un fel de obiecte, adică raționalizând foarte mult. La fel de bine cum poți să faci bani vânzând droguri copiilor. Sau, nu neapărat copiilor, tuturor oamenilor, dacă stăm să ne gândim. La fel de bine cum poți să faci bani vânzând arme, negândindu-te niciodată la consecințe, adică totul ține doar de o treabă contabilicească. Refuz să mă gândesc sau dacă mă gândesc, eventual nu-mi pasă, depinde ce fel de structură am, da? Raționalizând foarte mult, pe principiu trebuie să trăiești eu din ceva, asta e o meserie, dacă nu o fac eu, o face altcineva și tot se face, da? Deci tot felul de mecanisme din astea de raționalizare, prin care de altfel ne raționalizăm foarte multe comportamente noi oamenii care provoacă suferință. Aș vrea să trecem de la cruzime la traumă. Pentru că este multă suferință în lumea salvatorilor de animale. Ei sunt expuși constant la tot felul de atrocități și încearcă să le repare. Aș vrea să știu ce efect are această expunere constantă la suferință asupra psihicului salvatorilor. În primul gând care mi-a trecut prin minte când a zis că trecem de la cruzime la traumă, să vă spun că nu sunt deloc atât de separate. Adică de multe ori agresorii sau abuzatorii sau cei care ajung să comită astfel de acte de cruzime sunt la rândul lor, în majoritatea cazurilor. Ce obțin din experiența mea clinică, foste victime ale unor traume destul de severe. Deci nu sunt chiar separați, sunt, știți cum, un fel de aceeași sau altă față, aceleași monede. Ce efect poate să aibă? Poate să aibă și un efect traumatizant în sine, pentru că există ceea ce în psihologie se cheamă traumă vicariantă, adică expunerea la traumele altora sau a fi martor sau a fi martor prin povestire sau prin ceea ce le se întâmplă și colegilor, spre exemplu, care lucrează cu victime ale stresului post-traumatic da, sau ale traumei complexe. Pățesc, deci cam același efect, poate fi cam același risc de traumatizare care vine cu simptome de burnout, de depresie uneori, de anxietate, de atacuri de panică, de insomnii și așa mai departe, adică toată pleiada practic de simptomatologie specific traumei. Există mecanisme prin care salvatorii se pot proteja de tot ceea ce văd? Da, există firește mecanisme cum există în toate meseriile care presupun acest risc. Iar ele au la bază un prim principiu, dacă vreți, să se pună pe lista celor pe care vor să-i salveze sau a celor de care au grijă. Ăsta e principiul de bază care le va ghida intuitiv ce vor avea nevoie. Adică pauze, momente în care să aibă grijă de ei, chiar uneori și la nevoile de bază, da, să se odihnească, să mănânce, să-și găsească și alte activități, să cumva să fie atenți la ce le transmite organismul, la starea de spirit, să învețe când e prea mult, să caute suport printre ceilalți,
din grupurile în care activează sau profesează. Grupurile de suport ajută foarte mult. Cumva sunt multe astfel de acțiuni, dacă vreți, dar toate au la bază, pentru că ceea ce se întâmplă și în cazul neastră a celor care lucrați cu animale în situații de risc, vă spuneam, un pic similar și cu ce se întâmplă în profesiile care dau grijă de oameni în situații de risc. Și toate aceste tehnici nu vor avea șanse de reușită dacă le facem doar așa pur și simplu pentru că am odată și le fac într-o zi sau ține mai curând de o decizie de a mă îngriji și pe mine. Deci dacă grija pentru celălalt sau salvarea sau a fi de folos sau a ajuta pe cineva sau a salva pe cineva este o valoare, să știți că valorile presupun și să le aplic și în relația cu mine, nu doar în relația mea cu ceilalți. Din proprie experiență spun asta. Chiar și atunci când un salvator face tot ce poate, chiar și când salvează foarte mult, apare vinovăția că nu a făcut și mai mult. Întotdeauna parcă este ceva acolo care îți spune: puteai să faci și asta, puteai să-l salvezi și pe ăla, de ce nu l-ai luat? Puteai să găsești soluții și pentru el. De ce apare această vinovăție și ce se poate face în privința asta? Această vinovăție pot fi mai multe explicații. Dacă ne gândim la teoriile cognitive, acest tip de dialog intern, de auto-învinovățire, dacă vreți, da? E mai curând, are la sursă, dacă vreți, un dialog cu care am fost crescuți, deci poate fi și ceva ce am preluat din familia noastră, că niciodată nu e suficient, niciodată nu facem suficient. Și atunci e ca un soi de casetă care se pornește, tot timpul centrată pe a căuta eșecurile sau ce nu a fost perfect. Da? Deci asta poate fi una din explicații. Dacă am un astfel de dialog intern, atunci el, ori de câte ori lucrurile nu ies perfect, se va activa și voi simți vinovăție. Dar vinovăția, să știți că mai vine și dintr-o altă sortă. E o formă de control, într-un fel, să știți, în sensul că vinovăția vine din supraresponsabilizare, în cazul pe care l-ați descris. E o supraresponsabilizare irațională, într-un fel, pentru că nu pot să salvez pe toată lumea, da? Iar faptul că simt vinovăție îmi dă o oarecare formă de control asupra ceva ce de fapt nu pot controla, pentru că dacă mă simt vinovat, înseamnă că pot să fac ceva în legătură cu asta. Deci poate fi inclusiv un mecanism de apărare a faptului că mi-e foarte greu sau generează suferință în a accepta că de fapt nu pot controla tot ce se întâmplă în aspectul ăsta, în jurul ăsta, în realitatea asta. Pot salvatorii învăța să se protejeze pe ei fără să devină indiferenți la ceea ce văd în jurul lor? Poate să citească un pic apropo de ce vă spuneam despre ce înseamnă mai exact empatia, în sensul de a încerca să vadă atunci când, cum vă spuneam, nu merg în realitate, nu vizită în realitatea cuiva, ci mai curând se mută la ei acasă, adică se identifică poate, da, sau trăiesc intensitatea emoțională la un nivel foarte mare. Ce mai pot face, da, cum vă spuneam, să apeleze la grupuri de suport, să construiască astfel de comunități, să vorbească deschis despre eventuale simptome pe care le experiențiază, adică să aibă grijă să aibă grijă într-o manieră adultă, nu într-o manieră în care tolerez sau nu bag în seamă toată suferința până când e prea mult și atunci ajung să mă detașez automat pentru că creierul trebuie să te protejeze cumva. Da? Fiindcă indiferența asta e un mecanism de apărare automat. Și ajungem acolo dacă nu facem nimic până în acel punct. Da? E ca și cum a avea grijă de tine, ca și cum ai grijă nu dacă ai un copil și copilul îți spune că e trist, că se simte rău la școală, că nu vrea să se mai ducă la școală, că e obosit, că face febră. La un moment dat, dacă tu forțezi și nu-l întrebi, de ce s-a întâmplat, de ce că nu încerci să vezi care este sursa suferinței, ce poți să faci în legătură cu asta, la un moment dat își va găsi un mecanism de detașare.
Da? E cam același proces, deci ce pot să fac este să aibă mai multă grijă la cum se simt, să fie un pic mai conștienți la efectele astea. Se pare foarte important ce ați spus, faptul că salvatorii trebuie să aibă grijă și de ei, sau poate că chiar în primul rând de ei, pentru a avea grijă de cei din jurul lor. Eu vă mulțumesc tare mult pentru prezența la podcastul nostru. Acesta a fost încă un episod din Vocea Evei. Am vorbit despre cum putem avea grijă de noi pentru a continua să avem grijă de animale. Trebuie să înțelegem cu toții că nu putem să schimbăm lumea peste noapte, dar pas cu pas putem construi una mai bună pentru noi și pentru ele. Până data viitoare, nu uita, Vocea Evei poate fi și vocea ta.